Sfânta Evanghelie după Matei, capitolul 28. Învierea lui Hristos, arătările Mântuitorului, porunca botezului. După ce a trecut sâmbăta, când se lumina de ziua întâia a săptămânii, duminică, au venit Maria Magdalena și cealaltă Marie ca să vadă mormântul. Și iată s-a făcut cutremur mare, că îngerul Domnului, coborând din cer și venind, a prăvălit piatra și ședea deasupra ei, și înfățișarea lui era ca fulgerul, și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada, și de frica lui s-au cutremurat cei ce păzeau și s-au făcut ca morți. Iar îngerul răspunzând a zis femeilor: Nu vă temeți, că știu că pe Iisus cel răstignit îl căutați. Nu este aici, căci s-a sculat precum a zis: Veniți de vedeți locul unde a zăcut. Și de grabă mergând spuneți ucenicilor lui că s-a sculat din morți și iată va merge înaintea voastră în Galileea. Acolo îl veți vedea. Iată v-am spus vouă. Iar plecând ele în grabă de la mormânt, cu frică și cu bucurie mare, au alergat să vestească ucenicilor lui. Dar când mergeau ele să vestească ucenicilor, iată Iisus le-a întâmpinat zicând: Bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins picioarele lui și i s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: Nu vă temeți, duceți-vă și vestiți fraților mei ca să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. Și plecând ele, iată că unii din strajă, venind în cetate, au vestit arhiereilor toate cele întâmplate. Și adunându-se ei împreună cu bătrânii și ținând sfat, au dat bani mulți ostașilor, zicând: Spuneți că ucenicii lui, venind noaptea, l-au furat pe când noi dormeam. Și de se va auzi aceasta la dregătorul, noi îl vom îndupleca și pe voi fără grijă vă vom face. Iar ei, luând arginții, au făcut precum au fost învățați. Și s-a răspândit cuvântul acesta între iudei până în ziua de azi. Iar cei 11 ucenici au mers în Galileea, la muntele unde le poruncise lor Iisus. Și văzându-l s-au închinat ei care se îndoiseră. Și apropiindu-se Iisus le-a vorbit lor zicând: Dat-o mi s-a toată puterea în cer și pe pământ. Drept aceea, mergând, învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă. Și iată, eu cu voi sunt în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin.